Hello. Hello. Bună, dragilor. Uite, zici tu, mami, bună. Bună, dragilor. Uite, unde mergem acum, mami? Urcăm în cetate și Mami, ți se pare obositor? este uneori obositor. De ce să nu zicem adevărul? Acum mă dor picioarele. Te dor piciorușele, desigur. Dorești să urcăm pe scări, mami, sau să urcăm pe acea cărare? Era să cazi. E acea cărare. Oh, da, sigur. Cam pustiu acum pe acolo, mami. Hai să vedem cum se vede cetatea. Privește, ia uite, mami, cât e de frumoasă. Nu, pe cărarea cealaltă. Așa o să ajungem mai repede. Pe călalea cealaltă. Ce faceți, dragi prieteni? Sperăm din suflet că sunteți bine. Mami! Eu nu vreau de acolo. Deci vrei stânga sau dreapta? Acolo și mergem. Hai, decizi dreapta, deci? Ok. Acolo. Mami, o fi deschis în turnul cu ceas astăzi? Eu cred că da. Acum cred că au urcat un turist. Zici tu? Da. Astăzi este 1 mai. Dar și mergem pe aici. Pe aici. Privește, iubire. Este ultima lună a primăverii. Vezi? Macalaua. Ia uite, Macaraua, sigur. Aici. Stai, uite, uite cetatea, mama. Uite turnul cu ceas. Turnul cu ceas. Da. Haideți să ne grăbim, că atunci o să Să ne grăbim, sigur. Oh, da. Sper să nu se închidă atât de repede. Este relativ cald, nu? Da. Mergem pe acolo. Pe aici mergem, mai bine. Ești mulțumit? Dacă am decis pe aici? Da. Superb! O zi minunată, dragilor! Am văzut. Uite, asta este ladă de zestre. Wow! Stai puțin! Uite, cărți vechi, vezi, mă? Uite, cărți de medicină. Uite, homeopatie. 1755 era. Borcane farmaceutice secolul 13. Da, mami. Oh, ăla să-l picteze mami. Așa-i? Acela să-l picteze mami. Uite, un taler. Ăsta din argint, iubirea mea. Este taler din argint care se folosea pentru fructe. Oh. Aici hai repede să nu coboară deja oamenii. Oh. Hai, oh. Vai. Mami. Ce scări, mami. Vai, ce scări tu, iubire. Da, nu te întreb, doar observ că sunt niște scări interesante. Din nou o ladă de zestre, vezi, mami? Uite, mami. Nu mă trage tot timpul. Uite că și tu, că sunt lângă tine.
Uite ce chei mari erau pe vremuri, vezi? Uite coasă, mami. Uite blazon. Uite cu asta se făcea torta dulce. Așa. Serviciu pentru ouă, uai. Se punea ouăle acolo, ouăle fierte, știi? Du-te că n-avem loc amândoi. Așa e bine, bravo, fii până jos. Nu umblăm unde este ușa închisă. Mergi. Mergi, iubire. Foarte interesant. Un bulumbel. Uite, zilele săptămânii, mami. Ia vezi, sunt 7, trebuie să fie 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sunt 7, dai, hai sus. Wow! Wow, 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 am ajuns sus, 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 sus. Super tare! Ce priveliște! Priviți cum se vede din turnul cu ceas. Aici sunt distanțele. Mă bucur că și-a făcut asta toată. Uite, mami, Beijing, 7007 km. Uite cum se vede podul peste Târnavă. Privește, mami, până la Tokyo sunt, spune plăcuța, 8890 de kilometri. Mamă, cum se vede! Vai, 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 întreg orașul. Este fascinantă vederea din turnul cu ceas. Da, iubire, uite câți kilometri sunt până la Sofia. 408, spune plăcuța. La Istanbul, 660. Amazing. Wow. Stai. Uite cum se vede în piața cetății. Este atât de frumos. Și aceasta este biserica evanghelică, recent renovată. Cum sorsește trenuliciul. Sigur, iubire. Uite, până la Viena, 656 de kilometri. Nu văd niciun trenuleț. Nu vezi niciun trenuleț, da? Ești cam sus să vezi trenulețul. Dacă merg mai elevat, sigur o să văd. Vedere din turnul cu ceas. Amazing. Vai, vai, ce vedere. Uite-te și tu. Stai că vreau să-mi pun ochelarii. Stai, nu te mișca, mami, te rog. Dă mânuța, te rog. Da, dacă vreți să-mi faceți poză, faceți-mi poză. Stai pe aici, iubire. Fascinant, îți dai seama? Domnițele stăteau aici, citeau o carte, povesteau, așteptau cavalerii să vină din bătălie. Nu, mami? Îți place? Dar nu mai văd nici. Ți-ar plăcea o incursiune în timp, nu? Să ne întoarcem așa un pic cu câteva sute de ani în urmă. Nu văd niciun trenuleț. Se va vedea trenulețul. Ce mici se văd oamenii, mami! Oh. Vai de capul nostru, mami! De ce? Ce vezi de aici, tu, mamită? Ți-a plăcut în turnul cu ceas? Da. O, da. Mergem în acea sală. În care sală, bine? Aia închisă. N-avem voie. Nu văd nicio sală. Cât de abrupte sunt scările, mami, încet, că ne ducem de-a berbeleacul. Nu mai spune că astea sunt mișto. Încet, mami, că nu-i de joacă. Bine, mami. Mami, mami, vezi că eu n-am treaptă aici, n-am balustradă aici. Vai de mine, ajută-mă. O să intri în sală. Nu este posibil. Uite, cum arată scările astea, zici că ești într-un cuptor cu pâine. Mami!
Bine, încet și sigur. Hai, du-te și ține-te. Hai, hai. Pusi! Vin, dar nu te las singur, Doamne. Hai. Mami, stai, să vin și eu. Mami, văd oamenii acolo jos. Ai grijă, mami, coboară. Coboară, puișor, coboară. În sfârșit, mă. În sfârșit. Am două balustrări. Te ții cu mânuța de balustradă și în acest mod ajungi șteafăr. Unde-i copilul? Hai că am văzut copilul. Da. Gata cu excursia la Muzeul Vârceas.